Salut, fraților, și bine v-am găsit la Minecraft cu Alexandru, yay! Nu, ne-am întors. Ultima oară am rămas aici, cred că știți. Oare cum să facem noi? M-am gândit la așa ceva, deci ăsta. Hmm, așa. Presupun să vă spun nu e chiar cea mai bună idee, dar mă rog. Cam pe aici să e așa. Nu credeți? Și pe asta, da, pe aici. E bine. S-a curățat. Și aici o să fie sticlă. Înțelegeți ce spun? Stați. Hai să punem. Sau nu. Mai sus. Hmm. Scrie în comentarii ce credeți. Dacă e bine. Nu. Haideți. Deci haideți să ne vedem. Că nu dă în el, mă.
Oh, doamne, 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 doamne. Nu, haideți. O să ne mai ducem, deci fiți sigur că o să ne mai ducem. Pentru că nu e destul din asta. Și că acum totul o să ziceți, bă, era ideea de la Max. Nu, și ce, fraților? Cum nu? Nu puteți să mă judecați cum ar veni. Am luat-o și ce contează? Doar fix în cot că am luat-o. Că doar noi sunt singurul care... Acum hai să ne mai ducem după alt. Nu mă mai duc în acea direcție, e foarte departe. Duc în direcția asta. Nu, că pe aici n-a fost. Puteți cu copacii ăia mari, fraților. Ai junglă. Ia să pescuim. Uitați cum arată. Poate îți pește, cine știe. Ați văzut? Așa se prinde un pește. Și vă mai zic o vorbă, dacă mănânci pește, puteți crește. Și acum vreau să vă zic ceva. Îi dau Cum o să-i dau o promovare lui prietenul meu, Moldovan Bogdan. Îl cheamă Bogdi Gamerul. Bogdi Gamer. Și e foarte bun. A ajuns la, cred că, 500 de abonați. Da, 500, doamna feri. Nu știu câți abonați, dar știu că e bun. Și îmi place de el. Să vă uitați și voi la el. Hai să ne ducem acasă, că n-am găsit. Că, dacă acum nu... Hai să vă zic ceva. Mergem acasă pentru că... Acum nu știu dacă îmi pierd itemele sau nu, pentru că până acum eu n-am murit niciodată. Și nu știu dacă îmi pierd itemele sau nu, chiar dacă am... Da, mă rog. Bă, ce nu mă lovește? Tic! Ioi! Jumătate de inimă, fraților, deci nu-i bine. Ioi! Hai să ne urcăm cât mai repede. Hai. O zombie. Și cred că nu-i prea bine. Ce fain ai. Fain, fratele. Hai să punem toate. Ca să nu se mai spawneze. Da, noaptea trecută numai pe aici s-a spawnat. Și n-am vrea. Și nici voi n-ați vrea.
cred. Hai să murim să vedem ce se întâmplă. Dacă ne pierdem itemele sau nu. Da, ni le pierdem, fraților. Deci, ni le pierdem noi. Dar cum, frate? Uitați câte iteme. Acum chiar că sunt toate. Dacă vreau să încep ceva. Nu pot să iau. Uităm o condiță. Păcat. Ce mai am pe aici? Nu mai am nimic. Acum ne mutăm. Acum ori niciodată. Acolo încerc să avem itemele, ori cele mai importante. Dar încă nu vreau să fac nimic cu ele. Avem 12 doar. Ia să vedem. E fain. Nu credeți. Totuși mai avem de făcut acoperișul, deci... Nu. Nu, și cam atât, fraților. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!